Și bun găsit la un videoclip, astăzi filmăm meciul de pe Craiova. Pe lângă tău. Lângă portare, nu vezi. Zamora nu e acolo pe rândul 2 dacă tot e așa. Stă mai dar de ce nu avem voie? Picioare, din zile, să fiu mereu cu tine, la rău și la bine, lumina roșie-albastră, ce crește în mine, o ține lângă steaua, la rău și la bine. Hai mai sus un pic, hai pe scaune! Să vedeți de acolo mai bine. Uite așa, e bine! Bine! Ăla e mustață, mâncați-l, și ăla e mustață. Unde? A trecut mustață. Hai, noi doi. Nu mai văd ce din spate și... Da, nu vedeți? Văd. Dar ridicați-vă. Hai de departe. Și de prețuit. Unde nu le știu? Mâncați-ați gura ta!
Steaua! Așa, bravo, Steaua! Îți place? Foul sau out? Sau offside sau out? Cred că out, a fost out. Ah, da, out pentru Craioveni. Steaua București! Cel mai rapid gol de reprezentant. Uite. Știi de cine, nu? Eu nu mai pot. Eu trebuie să filmez pentru YouTube. Și ne facem de râs. Ne facem de râs aici. București, ale! București, ale! Uite-l pe Gheorghiță! Ale! Ale! Care are multe București, ale! București, ale! Steaua! București, ale! Hai, dansele! Da, lasă-le! La mine, la mingea! Respire și nu mă până! O furam! Hai, vii mai târziu! Cine sare roșu la Cine sare? Ce s-a făcut? Petarde! Dau cu petarde ăia! Și nu? N-ai voie?
A dat acolo la scaun. Bă, n-are voie. Lasă. Și jandarmii ce fac? Dacă l-au pus să plătită geaba? Abonați-vă și la mine! Da, 0-0. Cum ți se pare până acum? Basta, nu! Vin cât mai mult să mă S-au petarde? Nu, sunt două. Da, nu cred că. Nu cred că n-ai să nu ce nu știu.
hotel, nu e la hotel. Ce zice? La hotel, nu e la hotel. Baluță! Baluță! Scapa de picioare! A scăpat-o, bă, scăpat. O să-ți explic eu ce-am zis mai încolo. N-am auzit. O să spun mai încolo. Bă, what the fuck? Este frică, bă. Ce-a fost? Breakout. A dat-o în cuit. A dat-o. Da, da, da.
Chisati! Suntem bețivi, drăgați și vrei! Nu-și pascata lui și bătăi! Ne doare pune cine sunteți voi! Steaua suntem noi! Așa fi! Noi așa fi! Doamnele două! Viața mea e dragă! Cine o trăiesc? Tot ce am pe lume, noi cu de-aia trăim! O iubire mare roșia noastră, numai pentru campioana noastră. O iubire mare ca povești, numai pentru steaua. Revenim! Faceți bine pe teren! Bun! Acasă sau de plasare, cărcător cu în picioare. Ale, ale! Steaua București, ale! Acasă sau de plasare, cărcător cu în picioare. Ale, ale! Steaua București, ale! Acasă sau
Suntem mândri de voi! Suntem mândri de voi! Suntem mândri de voi! Cum a fost? Tare! Like! Pa! Cine e pe primul loc? Cine e pe primul loc? Steaua e! Steaua e! Cine e pe primul loc? Cine e pe primul loc? Steaua e! Steaua e! Prindem tricoul? Băi, Robi! Lăsați copilul! Aveți să trei ori. Haide! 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 Tu! Haide! Sărim! 3, 2, mergem peste asta, mă! Dați-vă și voi, vă rog, să desfacem bine. Hai să mergem pe ăla, da? Să săriți pe ăla, da? Hai pe săriți! Hai că n-avem cum! Să dea jos ăsta. Da? Hai, lasă, lasă! Mai prindeți-mi! Mai prindeți-mi! Mai prindeți-mi! Haide, haide! Haide! Haideți! Frică, frică, Dați-ne telefonul! Haide, măcar să fac! Eram curios! Hai că mai Făceai cu taică! Dar cum dracu sară ăștia mici așa ceva? Cum dracu sară asta? Chiar nu vrei să sari? Da, mă sari! Hai mă sari! Sari! Cum să faci? Ce? Știu! Bate la Dinamo dacă îi bate! Mergi la Dinamo? Mă! Am auzit că e meci cu Dinamo! Hai! Hai să mergem la finală, să vă știu! La ce? Acum am ușit să fiu finala, nu pot la ăla! Dacă nu mai e, eu nu mai duc cu finala! Să fie o Da! Am luat-o! La două! Pa, pa! Internet Flash! Nu ignorați poza dacă veți puteți să vă uitați la ea. Doar nimic. Doar că sper că v-a plăcut acest film. Este fost cum am fost și eu pentru prima dată la stadion. Dacă v-a plăcut, uitați like, subscribe și clopoțel. Îmi pare rău că am prima pe mai prost, dar cam așa a ieșit. Așa că pleacă și am 1-0 FCSB Craiova a fost. Și la unei faze n-am filmat. Am uitat să vă zic, la unei faze nu am lăsat un prieten de-al meu. Pa!